Salut, eu sunt Uedu, după cum bine știți. Astăzi voi face un nou tutorial în care vă voi învăța cum să instalați GTA și după SAMP. Mai întâi intrăm pe Google, dăm download. Uitați, dăm la San Andreas. Ne ducem la GTA San Andreas Free Download Ocean of Games. Dăm jos de tot, bine, nu, și ne apare aici download. Vom da download. Vom da și aici download. Așteptăm să dispară aceste secunde. Ne va apărea aici jos, cam aici în zona asta. Ok, eu dau anulează. După ce s-a luat asta, vă duceți, după ce s-a luat, vă duceți pe desktop, dați extract to și vă descurcați de acolo. Ok, acum voi lua SAMP-ul, www.samp.ro. Am scris așa, să mai trebuie un W aici. www.samp.ro. Ok, ne-a trimis aici. Stați că trebuie cel principal. Și scriem aici download. Că avem aici jos. La SAMP. O să aveți linkurile în descriere de la amândouă. Ok, dați pe al doilea. Vedeți? Și vă apare tot aici. Vă dau anulează. Îl luați, îl instalați unde aveți GTA-ul. Ok, voi reveni imediat. Am revenit. Da. Și cam atât. Acum o să vă fac un exemplu. O să intru în SAMP, în GTA. Ok, voi reveni imediat. Ok, am revenit. Da, am intrat pe România. O să aveți și acest link de la server în descriere. Da, intrăm în el. Și ne creăm un cont. Scriem parola, dăm ok. Ne alegem un om de aici. Și începem și jucăm. Oricum bine vedeți, merge foarte bine. Aveți și stați GTA multiplayer. Da. Și cam aici se termină episodul nostru. Nu uitați să lăsați un like, un share, un subscribe, să fiu motivat să continui seria mea de tutoriale. Să vă abonați, da? Și cam atât. Eu am fost Edo. Sper că v-a plăcut. La revedere!